vreau să vorbesc acolo și să-și rup pe sus că exact cum am spus aseară, eu am zis așa, dar nu se simă să fiu frații, trei grupi, să fiu omul ăla aici, și ne-am cunoscut când ne-am cunoscut, dar pe mine a afectat așa, că intra omului, eu am mai lucrat acolo și așa, dar las-o acolo. There would be such a mistake to not take me with you. It would be kind of like, everything I did with the music and stuff, and that's why I started the music. It's okay. Excuse me, ladies and gentlemen, I want to welcome you out here to the press conference for the Super Combat World Grand Prix right here in Zhuzhou, and we are very excited to be here for Super Combat. My name is Cyrus Fees. I'm going to be doing the ring announcing, and I also represent Fight Now TV in the United States. Behind us, you can see all the fantastic fighters that are going to be going to war tomorrow night, and we're very excited about the event. We'd like to make some introductions at this time. Of course, the president of Super Combat, Edward Aremia. The mayor of Zhuzhou, Barbu Nikolai. The official MC of Super Combat, Mr. Jelani Kalfani. And from Eurosport TV, Samuel Pagal. And right now I want to hand it over to Edward. He's going to do a brief welcome here in Romanian because I don't know my Romanian very well yet, so give me a few more months and I'll do a little bit better. But Edward, go ahead. Bună ziua, doamne și domnilor, suntem onorați, revenim după prima conferință de presă la dumneavoastră în oraș. Avem ultima întâlnire cu presa înainte de marele eveniment de mâine. Începând cu ora 21, vom avea un eveniment care va prezenta Giurgiu într-o lumină pozitivă la nivel global în 80 de țări, în 5 continente. A fost o organizare rapidă, în ritm alert, după Botoșan, dar am reușit în timp scurt să facem un eveniment care era deja pregătit ca și compoziție. Domnul primar ne-a sprijinit cu tot ce înseamnă logistică și cu câțiva sponsori din orașul dumneavoastră. Pe de altă parte, vreau să felicit pentru noua poziție pe plan politic. Am zis că a fost ales președintele Asociației PSD în Giurgiu. Vă felicit! Mai aveți un eveniment important în viața dumneavoastră. Asta am fost să spun eu, povestesc dumneavoastră mai încolo, dacă se poate. O să încep prin a prezenta întâi puțin evenimentul de mâine. Vom începe, așa cum a spus, la ora 21. La 21.30 intrăm în direct pe televiziune cu cele 8 meciuri internaționale. Vom avea o piramidă de 4 grei, decât un român la acea piramidă, și o să vă prezentăm și meciurile imediat după ce vom vorbi despre acest eveniment. După care, super fight-urile internaționale. Un amănânt important pentru Giurgiu, avem și un localnic care a primit o șansă în premieră, a intrat direct în circuitul supercomand mare. De obicei avem un sistem de calificare în care ar fi trebuit să câștige un meci de calificare, dar datorită faptului că este la nivel mondial în Kyokushin, în primii 10 din lume, a meritat această poziție și va avea un meci important chiar în direct pe televiziune la nivel global. Este un moment important și pentru sportul din Giurgiu și pentru sportul Kyokushin, pentru că la nivel global, în regulile de K1, există foarte mulți sportivi care au făcut carieră din ramura Kyokushin. Am să vă prezint acum și sponsorii care s-au implicat în acest eveniment principal. E vorba de Automotive Lucia și Nova Force. De asemenea, mai sunt și alți sponsori care s-au conturat în ultimele momente și să sperăm că până mâine vom fi în stare să facem un eveniment așa cum Giurgiu l-a mai văzut și cum poate România l-a mai văzut, pentru că din gală în gală noi am crescut ca potențial. O să dau cuvântul domnului primar să spună câteva cuvinte, după care o să prezint sportivii. Domnul primar.
Aș vrea, în primul rând, să vă adresez tuturor celor care participați la această gală. Organizatori, sportivi, bine ați venit în orașul Giurgiu, bine ați venit în județul Giurgiu și bine ați venit în euroregiunea transfrontalieră Rusă Giurgiu. Este un eveniment foarte important, acest lucru, când o zonă transfrontalieră, formată din două orașe comune, două orașe vecine, unite de fluviul Dunărea și nu despărțite, organizează împreună activități culturale, activități sportive. Aș vrea să transmit sportivilor succes. Vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase care mi le-ați adresat. Așa este, poate că s-a întâmplat așa, poate că ai avut o premoniție, Eduard. Astăzi împlinesc 25 de ani de căsnicie și este un moment fericit în familia mea, moment fericit și sper că și prin prezența dumneavoastră la Giurgiu să-mi aduc aminte că atunci când am împlinit 25 de ani de căsătorie, a fost prima gală K1 la Giurgiu. Doresc succes atât sportivilor cât și organizatorilor. Și pentru participanții de alte țări. Ladies and gentlemen, Mr. Mayor of the city, welcome you in the beautiful city of Giurgiu for this event, and also today he's celebrating two important events in his life. One is that he became the president of the government party in the area, and also he's celebrating 25 years of marriage. So his life is a very important moment today, and also with our event. And now, ladies and gentlemen, I will give the presentation for our event to Cyrus Chris and Gelani, our MC. We will present our fighters one by one, beside the one who are not here at that moment. So, you take the list. All right, ladies and gentlemen, we're going to go through some of the fights here that you're going to see tomorrow night. Obviously, some huge battles, as every time the Super Combat comes to any community, including Giurgiu, they're going to bring the best fighters, world-class fighters, in the kickboxing organization and in the sport. And that's one of the best things about Super Combat, is that you're always going to see world-level competitors. We have nearly 10 to 12 different countries represented on this card. Absolutely amazing, from the U.S., Romania, etc. So let's go ahead and go through this card. If you want to go ahead and get us started here, Mr. Gelani Galfani. All right, presenting the first fight, we're going to have from Italy, Francesco Mattioli. From Romania is going to be, it's a local guy from Giurgiu. Match între un erou din Kyokushin și un sport din kickboxing, avem de văzut un match în premieră. Este primul match al lui Mirel la Iacob, regul de K1. Ladies and gentlemen, we have a Kyokushin fighter, Mirel Iacob, number 7 in the world as a World Party Championship, and for the first time fighting in kickboxing rules. Yes. Thank you very much. Kilos for Mirel Iacob. Okay. In the next fight, Cipriano is 85 kilos. 85.4. 85.4 to be exact. Yeah.
Now the next two fights are going to be in our heavyweight tournament, the World Grand Prix Tournament, which will finalize at the end of the night. We will have the finals of that tournament at the end of the night in the main event of the evening. But first, your first semifinal fight in the heavyweight division from Belgium, Thomas Deneste. Only 23 years old, he'll be competing, a very young competitor here for Super Combat as he steps up on the scale. And his opponent from Romania, Dorin Robert. Once again, this is a World Grand Prix semifinal. Thomas Deneste, Dorin Robert. In our next semifinal heavyweight bout, one of the opponents is not here yet, but it will be Yegis Yegoyan from Armenia taking on, from Morocco, Ibrahim Era. Once again, four different countries being represented here in this World Grand Prix. All right, thank you very much. That is Ibrahim. And introducing first from Suriname, Redouin Cairo. This is a rematch in the super cruiserweight division. Very big fight here in Jeju tomorrow night. His opponent, the son of Dracula from Romania, Sebastian Ciobanu. And here it is, guys. It is a rematch, the super cruiserweight division. First fight went to Ciobanu by knockout. Now Cairo looks to settle the score. Ladies and gentlemen, please clap your hands for Redouin Cairo and Sebastian Ciobanu. Out between two huge hitters. First from Spain, Damian Garcia.
And his opponent from the United States, James the Beast Wilson. Big James. Once again, this will be the second event on Fight Now TV, live in the United States of America. The big American, James the Beast Wilson, taking on the Spaniard, Damian Garcia. Make some noise, ladies and gentlemen. Please clap your hands if you do. T-shirt here for the mayor, Mayor Nikolai, James Wilson. We did all the way to the United States of America. But the important is that I'm not done. We also have another beast in the house, Nikolai. All right, now, ladies and gentlemen, it'll be our co-main event of the evening, featuring one of Romania's top superstars, Bogdan Stoica. Fighting out of Egypt. This is a very big fight for Bogdan Stoica. Obviously, a huge fight here in the cruiserweight division. He is the champion for Super Combat. One of the most talked about fighters in all of Super Combat. Fighting out of the Respect Gym. Și acum, doamne și domnilor, ca o surpriză pentru participanții la conferința de presă, vreau să ne invit și pe Gelani, MC-ul nostru, care a fost grupa Chippendales, să ne arate și el la cântar, că o să la cântar. Gelani, ai bani for the win, as MC. Take your shirt off, Shimani. Come on now. Oh, Lord. All right, who's my opponent? Eddie. Eddie. How much I weigh? Hello. You say hello. Just say hello. Hello, Shimani. All right. 10 kilos. Oh, good. 85.7. Yeah! I'm fighting Cyrus. Dacă era cineva interesat pentru plăcerea bună, ce să nu avea disponibil două gelarii? Este pentru bread pump. Yeah, I know. All right, now at this time we'd like to bring all the fighters up to the stage here and we are going to do a picture for everybody. Thank you.
primul rând, la ce categorie? Nu știu. La categorie grea. Bogdan, în primul rând, cum te simți? Ești în formă maximă așa cum ai obișnuit pe fanii tăi? Evident, m-am antrenat pentru lucrul acesta și sunt într-o formă cea mai bună din ultima perioadă. Poți să ne spui cum a fost 2013 pentru tine? Un an foarte, foarte bun datorită faptului că am reușit să revin în ring după tragicul accident anul trecut. Ce așteptări ai de la această gală de la Giurgiu, prima din istorie, să spunem, la malul Dunării, aici, printre Giurgiuve? Păi, cu siguranță o să fie un eveniment foarte, foarte frumos. Sunt sportivi foarte, foarte buni în gală și, evident, Supercombatul este la un nivel și, cu siguranță, va fi o organizare foarte, foarte frumoasă și foarte, foarte bună. Adversarul tău, am înțeles că este din Egipt, nu a fost astăzi la conferința de presă. Crezi că i-a fost frică să dea ochii cu tine? Nu, cu siguranță ne-a fost frică, fiindcă este un luptător cu o experiență destul de mare, numai că au fost ceva probleme cu avionul, am înțeles, dar o să ajungă, evident, dar nu. Sunt foarte mulți români în acest circuit, în Super Combat. Suntem noi, ca și popor, să spunem, avem o genă specială pentru acest tip de lupte sau, eu știu, contează foarte mult antrenamentul, determinarea și antrenorii sau scouterii care găsesc potențiali grei sau sportivi pentru această disciplină? Se pare că noi am avut mereu un spirit de sportivitate ca români. Plus că a prins foarte, foarte bine stilul acesta, kickboxing-ul la noi. Și datorită faptului că a prins destul de bine kickboxul, a prins și în Super Combat foarte bine, destul de mult jucători. Și ultima întrebare legată strict de fani. Am înțeles că tu ai ceva rădăcini în Giurgiu, nordul județului, la Bolintin. Am înțeles că tatăl tău este de acolo. Un mesaj, eu știu, pentru fani care vor veni sâmbătă să vă vadă pe toți? Sper să fie număr cât mai mare, să mă susțină ca să pot să am o determinare cât mai bună la meci. Mulțumim mult, Bogdan, și baftă mâine. Vă mulțumesc și eu frumos. Gata. În primul rând, cum te simți fizic vorbind? De data aceasta i-am acordat revanșa adversarului meu. Mă simt bine față ultima dată. Mă zic că sunt pregătit și aștept ca tot Giurgiu să vină să ne susțină la această gală. Prietenul tău va fi aici, mă refer la Moroșanu, care el ți-a dat celebra de acum poreclă, fiul lui Dracula. O să fie alături de tine la Giurgiu? Dacă nu mă aflu nici la Târgoviște, unde e curtea domnească a lui Vlad Țepeș, nici la Castelul Brown, unde e Dracula, aici fiul lui Dracula se află la Giurgiu, la graniță, să-și întâmpine adversarul direct, să nu mai lase să pădure în țară. Cât despre Cătălin, este în orice minut trebuie să apară. Eu am venit aseară, s-ar putea mâine seară să fim acolo în colț la mine să mă susțină. Ultima dată ai făcut spectacol cu adversarul tău, l-ai și învins, e și spiritul ăsta de fair play, ai acordat și revanșa. Ce crezi despre el? Te interesează? S-a antrenat? Crezi că o să lupte mai bine decât data trecută? Ești pregătit? Deoarece a cerut revanșa, vă dați seama, m-a analizat în cel mai mic detaliu, dar nici eu nu-i văd șansa să mă învingă. Cu ajutorul lui Dumnezeu voi face un meci de excepție și voi câștiga. Mai am o întrebare referitoare strict la parcursul tău din acest an. Cum a fost 2013 pentru tine și ce obiective ai acum pentru finele anului și pentru perioada următoare? În ceea ce privește acest an, după cum știți, am câștigat piramida Super Combat în luna iunie. În acest circuit este la treilea meci pe acest an și zic că am avut o evoluție deocamdată foarte bună și sper să o țin tot așa la un nivel cât mai înalt până la sfârșitul anului. Să înțelegem că tu vizezi, calificându-te la turneul final, practic titlul de campion Super Combat, nu? Bineînțeles, și anul trecut am fost câștigător și finalist Super Combat și acest an, câștigând această piramidă, o să fiu prezent la finala Super Combat.
Și ultima întrebare legată de fani. Am înțeles că s-au vândut deja biletele. Bine, nici nu au fost foarte multe pentru că sala e mai mică decât în alte locații în care ai fost. Tu ești cunoscut în toată țara. Ai vorbit de Botoșani, Târgoviște, deci practic ești peste tot acasă, cum se spune. Un mesaj pentru fanii care vor fi sâmbătă în sală să vă vadă pe toți? Vă aștept cu mic, cu mare, la Giurgiu, aici, la sala polivalentă, să ne susține. Am moto împreună pentru victorie. Fiți alături de noi pentru victorie. Mulțumim mult, Sebastian. Mirel, în primul rând, ce te-a determinat să intri și tu în cursa asta, practic în gala de la Giurgiu Super Combat? Vei deschide gala și va fi totodată primul tău meci în acest circuit, Super Combat. Este un pas important pentru mine la această... Mirel, ce te-a determinat să schimbi puțin sportul de la Kyokushin la K1? Vreau de mult să fac acest pas. A fost un moment unic, ținând cum că se va desfășura la Giurgiu. Și așa m-am și hotărât și sper să fie un pas important pentru mine și pentru sportul pe care îl practic. Vor veni foarte mulți giurgiuveni și nu numai, am înțeles că toate biletele s-au vândut. Un mesaj pentru ei? Să ne susțină nu atât pe mine cât și pe ceilalți luptători, pentru că fiecare a muncit și își dorește să câștige. Ca și duritate, să spunem, e diferit Kyokushin-ul de K1, după regulile K1? E ușor pentru tine să treci de la o disciplină la alta? Da, nu este foarte greu. Kyokushin-ul este un stil de karate foarte dur. E diferit, se va lovi și la față cu pumnul, deci o să fie o schimbare pentru mine. Și ultima întrebare, am înțeles că Eduard Dirimia caută eroi, așa se numesc acești competitori care urcă pentru K1 sau pentru Super Combat. Tu, dacă vei câștiga, vei merge înainte și pe acest sport? Da, sper să fiu acel erou și pe mine să mă găsească. Mulțumim mult de tot, Mirel, și baftă!